Bună și bine ai venit pe Lecturi și Arome! Eu sunt Claudia și astăzi te invit să pregătim împreună o porție savuroasă de tochitură moldovenească. Dacă îți place ce vezi în continuare, dă un like și abonează-te pentru a vedea ce pregătesc bun și data viitoare. Public un video nou în fiecare săptămână. Ingredientele necesare le vezi scrise pe ecran, dar lăs la descriere și un link spre rețeta scrisă ca să poți să le listezi la nevoie. Pentru a obține o tochitură moldovenească tradițională, așa cum e prin părțile noastre, ai nevoie de carne grasă de porc, organe de porc și cârnați. Tochitura moldovenească nu are sos. Este, așa cum o descrie și Radu Anton Roman în a sa carte Bucate, vinuri și obiceiuri românești, un fel de pomană a porcului, dar la care se adaugă cârnați proaspeți, totul fiind prăjit, înnăbușit în untură de porc. Poate vei considera acest lucru ceva ieșit din comun și vei susține că nu așa se face tochitura. Însă aceasta este varianta care se prepară în părțile nordice ale Moldovei și această rețetă o știu și eu de la mama și de la bunica mea. Și, ca să fie cu adevărat o tochitură moldovenească tradițională, la final se servește alături cu mămăliguță aburindă, ochi și brânză rasă. Evident că merge foarte bine împreună cu niște murături și o cană cu vin roșu. Acum că am lămurit și acest aspect, hai să vedem cum se face. Modul de preparare este unul extrem de simplu. Cum tochitură vine de la a toca, îți poți da seama rapid că va trebui să tocăm toată carnea necesară. Eu am separat partea grasă din bucata de carne de porc pe care o aveam și le-am tocat separat. Dacă nu ai carne atât de grasă, îți recomand să adaugi pe lista ingredientelor niște slănină sau untură, pentru că vom avea nevoie de ele la gătitul cărnii. Tocăm bucăți de aproximativ 3-4 cm, atât carnea cât și organele și cârnații. Evident că organele le vom spăla bine înainte, iar inima o vom despica, curăța și clăti de cheagurile de sânge din interior. Eu nu am avut și limbă de porc, dar dacă ai posibilitatea, o poți folosi și pe aceasta la tochitură. Ține cont însă că va trebui să o opărești 10 minute în apă clocotită, după care să îndepărtezi membrana aceea groasă de la suprafața acesteia și abia apoi să o toci pentru a o găti în tochitură. Carnea o vom găti pe rând, ținând cont de timpul de gătire aferent. Iată cum am procedat. Am încins 2 linguri cu ulei într-o tigaie încăpătoare și am pus prima dată bucățile mai grase pe care le-am scos de pe carne. Am amestecat, am adăugat sare și le-am lăsat să se gătească până și-au schimbat culoarea și au lăsat grăsime și apă. Am adăugat apoi bucățile de carne și le-am lăsat să se gătească până și acestea și-au schimbat culoarea, după care am adăugat vinul și am lăsat carnea să se gătească înăbușit aproximativ 20 de minute. Am adăugat apoi inima și rinichii, după care am pus și cârnații. Am amestecat și apoi am pus capacul lăsând totul să se gătească încă aproximativ 15 minute. Adăugăm sare, piper, usturoi, cimbru sau orice alte condimente dorim după preferințe, iar la final punem și ficatul. Acesta se gătește cel mai ușor și de aceea se adaugă ultimul. Mai gătim totul încă 15 minute, timp în care punem rapid și de o mămăligă și încingem tigaia pentru a face câteva ouă ochiuri. Când tochitura este gata, o servim cu mămăliguță, ou și brânză rasă deasupra. Un deliciu! Cam aceasta a fost rețeta de astăzi, ușor de făcut, nu-i așa? Dacă ți-a plăcut, abonează-te și tu ca să fii la curent cu ultimele rețete publicate. Apasă și pe clopoțel pentru a fi primul care află noutățile. Public un video nou în fiecare săptămână. Până data viitoare, la revedere!